Akiri stege Alpha, adică cel mai performant și cel mai customizabil mouse de la Akiri, a ajuns pe piață. Este efectiv mouse-ul cu care am reușit să umplu un birou întreg, dacă vedeți acolo în spate, de accesorii. Hai cu birolul! Cumpără jocurile tale preferate la un preț mai bun de pe G2A, link în descriere. Salutare tuturor, eu sunt Flash și astăzi o să vorbim despre mouse-ul pe care l-am testat ca și prototip o perioadă foarte lungă de timp, și anume TGA Alpha, adică succesorul lui TGA, care deja era un mouse foarte performant și foarte customizabil. Acesta, din punctul meu de vedere, este mult mai bun și o să vă spun în acest videoclip de ce, dar vreau să încep prin a vă da un sfat, și anume o să vă zic că mouse-ul alunecă foarte bine pe mousepad, alunecă absolut genial și sunt sigur că o mare parte din voi o să vă luați mouse-ul ăsta, mai ales cei care sunteți fani Akiri și care poate nu aveți un buget gen 800 de lei pentru un mouse sau ceva de genul ăsta. Dacă v-ați luat mouse-ul, poate că o să ziceți: băi Flash, ai mințit în review, ai zis că mouse-ul alunecă bine, dar el îl pun pe mousepad și zici că se lipește. Ei bine, mouse-ul are pe piciorușe, pe glide-uri, o folie. Deci dacă v-ați cumpărat mouse-ul ăsta, mare atenție să dați jos folia de pe glide-uri, dați cu unghia într-un colțișor, fără să dezlipiți glide-ul și trageți folia, este pe toate piciorușele, și pe cel de la senzor și pe cel de sus, iar după ce o dați jos o să alunece absolut superb. Acum că am scos și ultima folie, haideți să vorbim despre performanțele mouse-ului. Avem un senzor PixArt Wireless 3370 foarte performant, o baterie de 300 mAh care se încarcă în maxim 1,5 ore, scrie și pe el, 4 polling rate-uri de la 125 până la 1000 și bineînțeles că în funcție de polling rate scade sau crește battery life-ul mouse-ului, adică pe 1000 de herți, unde ai delay-ul cel mai mic, o să fie un battery life mai mic, ca la orice mouse wireless. Și punctul forte, în față avem USB tip C, adică nu micro USB-ul ăla de care ne-am plictisit cu toții, pentru că nu poți să-l pui decât într-un fel și e mai, nu știu, mi se pare o mufă mai șubredă decât USB-C-ul, care pare mai solid și e și reversibil și e genial. Bineînțeles, și cei de la Akiri puteau să pună micro USB să mai scape de un gram de la greutatea mouse-ului sau nu cred că mai mult de un gram, dar s-au conformat cu prezentul și apreciez foarte mult lucrul ăsta, pentru că dacă vedeam pe el micro USB, cred că nebuneam. Oricum și TGA primul model tot USB-C avea. Aveți reducere la orice comandă pe PC Garage cu codul OneFlash, adică fix numele canalului. La capitolul design este foarte mult de vorbit, dar o să începem în felul următor. Avem cele două click-uri și scroll, fără de care nu poți folosi niciun mouse, bineînțeles, iar mai spate de scroll avem un buton de DPI pe care eu unul l-aș fi scos, dar se pare că în 2022 lumea încă mai folosește buton de DPI și ei l-au păstrat. Nu deranjează cu absolut nimic, doar că mie mi-ar fi plăcut să nu fie acolo nimic. În orice caz, pe partea stângă avem cele două butoane laterale, pe partea dreaptă nu avem nimic, iar pe burta mouse-ului vedem prima diferență față de TGA primul, și anume butonul de on-off, care are trei trepte, și anume off, on fără lumină și on cu lumină. Ei bine, la TGA primul, treapta de off era la mijloc, iar la acesta treapta de off este sus, ceea ce este mult mai bine, pentru că la primul TGA, când voiai să oprești mouse-ul, de multe ori îl lăsai pornit, dar fără lumină sau ceva de genul ăsta. În orice caz, e mult mai lejer, dai butonul în sus, e pe off, ai oprit mouse-ul, sănătate. Pe burtă se află cele trei glide-uri, dintre care două sunt mari, unul este mic, este un inel în jurul senzorului, care alunecă
foarte bine, sunt genul acela de hyperglide-uri, iar în partea de jos a mouse-ului sau în partea din spate găsim dunga de iluminare care arată foarte bine, nu avem hotspot-uri și chestii din alea urâte, deci se prezintă foarte, foarte ok mouse-ul pentru prețul de 450-440 de lei. By the way, legat de iluminare, o chestie foarte deșteaptă făcută de cei de la Akiris, atunci când tu miști mouse-ul, practic să zicem că acum ții mâna pe el și începi să-l miști, se oprește iluminarea ca să conserve din baterie. Mi se pare foarte deșteaptă chestia asta, pentru că oricum tu când miști mouse-ul, te joci, nu te uiți la mouse, te uiți la monitor, iar atunci când îl ții pe birou și nu faci nimic, stă aprinsă și se vede frumos și îți dă un efect de disco. Mâinile în picioare. Mouse-ul se simte solid în mână, iar calitatea plasticului este peste medie și acum vreau să vă zic care consider eu că este punctul forte la acest mouse, pe lângă preț, forma de G Pro. Mi se pare cea mai bună formă pentru un mouse, forma care împacă atât mâinile mici, ca ale mele, cât și mâinile foarte mari și mai multe tipuri de grip și mi se pare efectiv forma universală, cea mai bună pentru un mouse, indiferent ce mână ai, ce grip ai, habar n-am, e un mouse cu care te poți adapta după o perioadă de timp și cu care te vei împăca foarte bine. Cel puțin asta s-a întâmplat la mine și nu doar eu spun asta despre această formă. Și am spus despre mouse că este foarte customizabil, ei bine, mouse-ul vine cu o grămadă de chestii în pachet, precum două cabluri USB-C, unul alb, unul negru, distanțiere pentru clicuri, dacă vrei ca clicurile să fie mai ferme, desfaci spatele, scoți și clicurile și după ce le scoți, în partea aceasta unde sunt piciorușele care calcă pe contacte, este un plastic care se scoate și se înlocuiește cu unul mai gros sau mai subțire după bunul plac și atunci poți să ai clicurile mai lălâi sau mai ferme și pe lângă asta îl poți customiza în 4 culori, negru, alb, albastru, roz, deci s-au gândit și la fete, foarte tare și pe lângă asta avem spate low, spate high și spate găurit low și spate găurit high. Deci sunt o grămadă de variante pentru fiecare culoare, bineînțeles, singura chestie care va fi albă și va rămâne permanent albă fiind baza mouse-ului împreună cu lateralele. Dar în rest este customizabil, se customizează foarte ușor, n-ai nevoie de scule, de șurubelnițe, de absolut nimic. Aici sunt niște șuruburi pe care nu trebuie să le desfaceți, ele au scop magnetic, ca să zic așa, mouse-ul are niște magneți aici și plasticul acesta este atras de carcasă de acele sau cu acele șuruburi și cu toate că este magnetic, nu are pic de joc, stă foarte ferm aici, asta mi se pare absolut genial. Iar pe lângă toate astea, în pachet mai găsim gripuri albe, gripuri negre, glide-uri de rezervă, un adaptor pentru dongle și by the way, că tot vorbim de dongle, dongle-ul când desfaci mouse-ul, când îi faci unboxing, îl găsești aici în locașul lui și tot acolo îl depozitezi atunci când vrei să pleci undeva cu mouse-ul. Dongle-ul este tot alb, la fel ca mouse-ul, nu este negru, ceea ce mi se pare foarte mișto că e asortat. Chiar și PCB-ul mouse-ului, nu știu dacă se vede, este alb și se asortează cu mouse-ul, iar by the way, pe lângă această structură a mouse-ului, care îi conferă o rezistență foarte bună, mouse-ul nu e flimsy deloc, se văd și switch-urile Kyle de 80 de milioane de apăsări și poți să fii sigur că mouse-ul pe care l-ai luat are switch-urile alea, pentru că switch-urile astea sunt mega ușor de recunoscut, fiind dintr-un plastic fumuriu. Pe fiecare carapace, în partea de jos este inscripționat low sau high, asta dacă nu îți dai seama la mână dacă spatele este low sau high, în principiu cel cu fagure este low, iar cel cu liniuțe este înalt. Iar acum haideți să începem cu contraurile și vreau să vă zic din start că la prețul pe care acest mouse îl are, mi-este greu să găsesc un contra pentru el, în afară de aceste chestii care sunt foarte, foarte subiective, precum faptul că există buton de DPI pe mouse, deși eu nu-l folosesc, pentru mine e total useless, dar nu pot să zic că ăsta e un contra real. Deci, având în vedere că el costă foarte puțin din punctul meu de vedere și că oferă atât de multe chestii, adică gândiți-vă câte opțiuni de carcasă ai, câte opțiuni de culoare ai și faptul că ai două cabluri
totul e asortat. Deci mi se pare foarte, foarte mișto acest lucru la mouse. Mi l-am făcut alb cu spatele high. Eu mă joc cu spate low. Se simte diferit în mână cu spatele high. Dar e interesantă și varianta asta. Poate e mai bună pentru cei care folosesc un claw grip și au și mâna mare, pentru că îți vine aici în podul palmei mai bine. Dar, cum spuneam, eu prefer ăla low. Da, contra nu prea am, pentru că dacă costa, nu știu, 1000 de lei pentru tot pachetul ăsta, cu siguranță îi găseam niște contrauri. Dar în banii ăștia, să fim realiști, nu cred că mai există altă variantă pe piață care să-ți ofere atâta customizare și, cum spuneam, culori, forme, găurele, dungi, toate cele. La capitolul pro, forma, în primul rând, da, prețul, tot. Nu știu, mie tot mouse-ul ăsta mi se pare un pro. Nu am fost plătit pentru acest review. Am testat mouse-ul pe stream alături de voi. V-am zis cât de mult îmi place. Singura chestie pe care o pot obiecta, de fapt, legat de plasticul pe care îl are acest mouse, este că mie unul, după un match mai intens, ca să zic așa, îmi transpiră mâna pe el un pic. Nu vă gândiți că la modul rău, dar nu ca la un G Pro, unde să zic că nu-mi transpiră mâna atât de rău. Deci, na, nu... Mi se pare genial raportul calitate-preț, raportul customizare-preț și toate cele. Vă las pe voi să-mi spuneți în comentarii dacă vă place mouse-ul ăsta, dacă vi l-ați luat sau dacă plănuiți să vi-l luați atunci când vi se strică actualul mouse, iar dacă deja l-aveți, v-aș ruga să-mi spuneți cum l-ați customizat, ce culoare, ce spate, ce distanțiere la clicuri, și așa mai departe. Cam așa arată driverul mouse-ului. Se downloadează de pe site-ul Akiris, de pe pagina mouse-ului TGA Alpha, și avem 4 pagini, printre care prima de configurat butoane, a doua de setări, și anume setări de DPI, USB polling rate, iar că tot vorbim de polling rate, o să vă spun și care este battery life-ul mouse-ului, și anume la 1000 de Hz. Cu luminile oprite avem 44 de ore de gaming continuu sau cu luminile pornite 36 de ore. Putem modifica lift-off distance, parametrii mouse-ului, mai avem o pagină pentru macro-uri și încă o pagină cu iluminarea. Bineînțeles, în colț se află nivelul bateriei. Vă invit să băgați un like puternic și vă invit și pe Insta, OneFlash cu 0, să mă urmăriți și acolo, by the way, pe Twitch. OneFlash cu 0 a mutat toate live-urile pe care le făceam seara de seara aici pe YouTube și ne găsim acolo pe stream seara de seară, la fel ca aici, cu CSGO sau cu Just Chatting și toate cele. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă urez o zi cât mai bună în continuare. Eu am fost Flash, v-am pupat, pa!